Dragi copii, astăzi am venit să vă spun și vouă una dintre poveștile pe care am aflat-o și eu nu de mult. Ce poveste ne spune? Povestea Vulce. N-am auzit. Cum adică vorbă dulce? Odată, nu de mult, cuvânt împărat de care ați mai auzit voi a dat de veste în toată împărăția sa că făgăduiește jumătate din împărăție acelui voinic care va dovedi prin faptele sale că este demn să o ia de soție pe fiica sa, Alexandra. Trebuie să știți, copii, că fiica lui cuvânt împărat nu avea pereche în toată împărăția pentru frumusețea și înțelepciunea ei. Și prin ce încercări trebuia să treacă voinicul? Trebuia să omoare vreun zmeu? Trebuia să se lupte cu uma pădurii? Nu, voinicul trebuia să fie îndrăzneț, viteaz, dar mai presus de orice, trebuia să vorbească frumos. Cum adică să vorbească frumos? Eu nu înțeleg. Păi vedeți voi, copii, în țara cuvintelor erau și cuvinte urâte și cuvinte frumoase. Vă dați seama că alesul fiicei împăratului trebuia să facă parte din familia cuvintelor frumoase, nu? Am înțeles. În familia lui Vorbărea, așa se chema familia acelor cuvinte, fu auzită vestea răspândită de la curtea împărătească. Vorbărea tatăl avea un fiu pe nume Tândălici. Da, nu râdeți, copii, Tândălici îl chema, dar putea fi poreclit tot atât de bine și nătângire sau chiar și lăcomilă. Bănuiți de ce, copii? Bănuiți? Păi știu, era cam prost. Era cam leneș. Era cam lasă. Întocmai, avea din toate câte puțin și pe deasupra era și rău. Da, așa, rău. Ei bine, Vorbărea, când a auzit vestea, s-a și gândit la feciorul său. Pasămite, nu i-ar fi stricat să câștige jumătate din împărăție prin căsătoria fiului. Zi și făcut. Veni acasă și... Mi-ar place grozav să te însori cu fata împăratului, dar știu că nimeni din familia noastră nu s-ar putea măsura la înțelepciune cu domnița Alexandra. Iar tu ce? Nu știu eu. Cum cași gura, cum spui o prostie sau o vorbă păcită? Hai, lasă, tată, lasă, că nu degeaba te cheamă Vorbărea. Găsești tu o cale să punem noi mâna pe împărăție, pe urmă lizgonim și pe cuvânt de împărat și pe fiica lui, prea pe grozavi. Delici, dar la răutăți văd că-ți merge mintea. După ce am ascultat vestea solului împăratului, m-am amestecat în mulțimea cuvintelor și am aflat că feciorul care se va înfățișa primul domniței va fi Vorbă Dulce. Valeu, da. Tată, ăsta e voinic. E frumos la chip și ce vorbă dulce are. Nu degeaba zice voinicul Vorbă Dulce. Și când ți-o dau una, păi spune oasele, nu alta. Uite, întreabă și m-a dat cuvintele din familia noastră, că tot îl cunosc. Nu cred că pot să mă măsor cu el. Cuvintelor. Da, v-am chemat să-i spuneți tati ce știți voi de voinicul Vorbă Dulce. Păi mândru e la chip voinic. Ochii lui sunt albaștri ca seninul cerului. Părul lui e galben ca spicul grâului. Graiul lui e cald, frumos ca lumina soarelui. Bun e la inimă și viteaz. Pe unde trece aduce bucurie și veselie. Și când zâmbește alungă lacrimile și tristețea celor din jur. Când cântă stau păsările în loc și l-ascultă. Și curând trebuie să sosească pe aici să se înfățișeze domnița. Asta-i. Trebuie să nu ajungă până aici, că dacă ajunge tu, Tândălici, nu te poți întrece cu el. Haide, ia cei mai iuți cai și să ieșim în cale. Ce? Nu fie la voinicul pe care îl căutăm? El este. După
După cum l-au descris cuvintele, sunt sigur, el este. Să nu scoți o vorbă. Mă lași numai pe mine să-i vorbesc, auzi? Când dau să chiui, vii repede spre mine cu frânghia descolăcită și mă ajut să-l legăm de copa colabulos, ăla din luminici de acolo. Nimeni de haca. Hei, voinice! Nu cumva ești vorbă dulce? Hei, chiar așa, eu sunt. Dar de unde mă știi? Păi, ți-a mers vestea cât ești de grozav. Da, auzi, ia ascult aici. Dacă ești atât de bun pe cât se spune, n-ai vrea să-mi umpli și mie ulciorul colo la izvor? Eu mi-s cam bătrân și nu pot coborî ușor de pe spinarea calului. Cum de nu? Mă cam grăbesc așa, eu, dar nu-i mare lucru să zăbovesc pentru dumneavoastră câteva clipe. Așa. Ia ca vin îndată. Au, așa, nu-ți dă pumn, au, uite, Bine! Bine, bravo, târdălici, bravo. Odată ai fost și tu isteț și curajos, bravo. Asta numești mata curaj. Atacul viclean pe la spate. Lasă vorba, ori te-am legat, ori nu porduf, nu altceva. Aici ai să putrești, aici ai să putrești. Avea grijă. Și pe tătânul meu și pe bunul meu au încercat să-i piardă unii ca voi. Dar după cum vedeți, neamul nostru al vorbelor frumoase n-a pierit. Băi, de aici n-ai cum să scapi. Doar corbii o să te mai viziteze. Hai, tată, hai la cuvânt de palat să ne dea jumătate din împărăție. Stai, mă! După ce l-am văzut și l-am auzit pe vorbă dulce, înțeleg că așa cum te porți tu, nu poți să-i faci domniții. Trebuie să ne facem drum pe la vrăjitoarea familiei, să te schimbi nițeluși. Sigur? Mergem, tată, mergem. Vii! Noi, mătușă, noi, vorbă rea și tântălici. Hai, deschide, ne grăbim. Dar ce vă va duce pe la mine? Ce răutate ați mai copt în mintea voastră? Uite, știi, în răutate nu te trece nimeni, babă hâdă. Mai bine ajută-ți strănepotul ăsta, adică pe filmul. Uite, fierbe acolo niște ierburi de cele vrăjite și preschimbă-l pe tântălici într-un fecior chipeș care să știe să vorbească frumos. Ai înțeles? Ai înțeles, ha? Grea e spravă-mi cereți. Că nu te speria așa cu una cu două babă. Se cunoaște că ești din familia vorbelor urâte de la o poștă. Uite, nu uitați să pară înțelept și să vorbească frumos, asta e principal. Mai înțeles? Da. Mai așa, mai... Stai. Ia-mă încet, da. Stai, mi-am adus aminte. Uite acolo, în lada aceea veche, am o haină fermecată. Cât timp ești îmbrăcat cu ea, par chipeș la înfățișare. Iar vorba ți-e dulce ca miere. Ce mai că e dulce, că ne dulce? Ce mai așteți, babă? Ia, hai, dă-mi-o repede, pune-o că s-o punem. Uite, asta este. Parcă-i nouă. Dar bagă de seamă când ai scos haina de pe tine, te arăți iarăși așa cum ești tu. Hai, dă-mi-o dată, dă-mi-o, lasă asta. Ia-o și îmbrăc. Hai, acum să plecăm. Dacă ne-i făcăni, babă, să știi, vai și amar de tine. Nu ne e cu noi, hai. Și s-au dus cei doi liniștiți că de voinicul vorbă dulce au scăpat, bucuroși că vor putea să o păcălească pe domnița Alexandra prin prefăcătoria cu haina. Și ce s-a întâmplat mai departe? Se aflase în împărăție că în dimineața aceea trebuia să sosească voinicul vorbă dulce și toate cuvintele se strânseseră să-l întâmpine. Domnița Ruxandra și cuvânt împărat se treziseră dis de dimineață, se îmbrăcaseră în haină de sărbătoare și l-așteptau și ei pe voinicul căruia îi mărsese vestea în toată lumea. L-am văzut, e călare pe un cal alb și hainele lui scripesc în soare, l-am văzut. Ia uite ce minuni face bunica vrăjitoare. Nici n-ai crede că voinicul ăsta Chipeș este tândălice al meu.
Să trăiești mulți ani, Maria ta, și slăvită să fie împărăția cuvintelor. Domnița Alexandra, mă închin în fața frumuseții și înțelepciunii tale. Ce frumos vorbești! Fii binevenit, voinice. Frumoasă este vorba și înfățișarea ta. Și mare îmi este bucuria că o să pot să-mi țin făgăduiala. Stai, tată. Ceva îmi spune că nu acesta este voinicul vorbă dulce. Frumoasă este vorba și înfățișarea, dar ochii lui nu privesc limpede și drept. Trebuie să-l punem la încercare. Cum vrei tu, fata mea. Voinice, obiceiul este, ca orice viteaz, să-mi împlinească o dorință. Eu aș vrea să-mi aduci în dar o rămurică din alunul care crește la marginea împărăției, în locul unde se întâlnesc 3 izvoare. Ruptă de un voinic, rămurica de alun cântă. Domniță Alexandra, îndată pornesc alunul. Ce credeți că a făcut domnița? Ce-a făcut? A mers în grădină, a rupt dintr-un copăcel pe care îl știa numai ea, o frunzuliță, a ținut-o în palmă și a spus: Frunza mea micuță, fă-mă o vrăbiuță, să mă duc în zbor după acest fecior, să-l văd cum pășește, să aud cum vorbește. Și domnița Roxandra s-a transformat într-o vrăbiuță și și-a luat în grabă zborul, pornind pe urmele lui Tândălici. Dar să vă spun ce s-a întâmplat între timp și cu voinicul vorbă dulce. Văzând că nu e chip să scapi din legăturile în care fusese ferecat, voinicul vorbă dulce a început să cânte, că ce altceva putea face. Cântecul voinicului a strâns toate păsările pădurii care ciripeau și zburau împrejurul lui. Păsărele dragi, zburați și cântați fericite în libertate, iar mâinile mele sunt legate. Dragile mele zburătoare, ajutați-mă să-mi desleg mâinile din strânsoarea frânghiei. Cu ghearele și cu ciocurile desfaceți nodurile și sloboziți în mâinile. Așa, încă puțin și am scăpat din strânsoarea frânghiei. Acum sunt liber. Vă mulțumesc și vă las cu bine. Merg spre împărăția cuvintelor. Iar acum, copii, să vedem ce-a făcut mai departe Tândălici. Ce-a făcut mai Tândălici a mers și vrăbiuța a zburat tot pe lângă el. Pe la prânz, când soarele era sus și se făcuse cald, ce credeți că-i trece lui Tândălici prin minte? Că de mintea nu i-o schimbase haina vrăjitoare. Lungă cale o mai fi oare până la cele 3 izvoare. Și ce cald s-a făcut. Am să-mi scot haina, că doar nu mă vede nimeni. Tândălici și-a scos haina fermecat. Ia o să mă trimite pe mine sclifosita aia de, cum îi zice, de domniță. Păi să-i aduc eu rămurica de alun. De ce? Păi dacă nu era vorba de jumătate din împărăție, păi spuneam eu vreo 2 vorbe de familia noastră, de să mă ține aminte. Flăcăule, am ghicit eu că nu ești venit cu vorba dulce. Nu te se întrebe pe țăranii aia. Așa, o mai fi mult până la cele 3 izvoare. Bă, boia! Ia uite, acua, bă! Până la 3 izvoare mai e mult? Dar urât mai vorbești, flăcăule. Uite-te, ia-te acum. Mai atunci, descurcă-te singur. Adevărat este că omul după vorbă se cunoaște. Acum sunt sigură că nu ești tu voinicul vorbă dulce. Cătare care s-a făcut. Moșneacul de acolo pare că avea un ucior cu apă. Moșnege! Auzi? Iată-te, adică lasă, dă-o numai uciorul, că mi-o sete de nu mai pot. Ia vină cu el. Bucuros, Strache, bucuros, numai că nu prea mai are apă. Dar uite, la 2 pași de aici este un izvor cu apă limpede și rece. Ia lasă, moșne, ia du-te tu și să umpli ulciorul la izvor. Hai, du-te repede, că mi-e sete. Nu-i da, bunicule, că vorbește tare urât. Taci, bă, de văd. Eu să duci aici. Când se dau una acum, dă-mi cu ulciorul. Omul după vorbă, dar și după faptă se cunoaște. Nu ești tu voinicul vorbă dulce.
A mai mers Tândăliș ce a mai mers și a ajuns la cele 3 izvoare. Acolo era alunul ale cărui rămurele cântau. A rupt repede o rămurea, a băgat-o în traistă și a îmbrăcat haina fermecată și a pornit-o repede cale întoarsă spre curtea împărătească. Vrăbiuța a zburat ca săgeata spre palat și, ajungând înaintea lui Tândălici, s-a prefăcut din nou în domnița Alexandra Daco. Frumoasă și înțeleaptă domniță, aici, în traista mea, se află Rămurica de Alun. Mai întâi se cuvine să-ți dau în dar această haină cusută cu fir de aur și argint, pe care trebuie să o îmbrace voinicul ce a ajuns până la cele 3 izvoare. O, minunată haină, îndată o îmbrac. Și Tândălici aruncă repede de pe el haina fermecată și se îmbrăcă cu haina dăruită de domnița Alexandra. Vă închipuiți, copii, ce s-a întâmplat? Fără haina fermecată, Tândălici își dădea arama pe față. Ce frumos! Ia priviți! Ce voinică! Acum, voinice, se cade să-mi dai Rămurica de Alun care cântă. Acuși, domniță, ia colea în traiste, iată! O rămurică uscată! S-a uscat, dar când am luat-o eu cânta, zău cânta. Este adevărat, numai că am uitat să-ți spun de la început că Rămurica se usucă în mâna acelui care vorbește urât atunci când nu-l aude nimeni și se poartă cum nu se cade atunci când nu-l vede nimeni. Între timp, voinicul Vorbă Dulce se îndreptă spre curtea lui Cuvânt Împărat. A mers el ce a mers și iată că s-a întâlnit cu un moșneac și cu nepoțelul care se cerau de zor grâul pe ogor, cu care se întâlnise și Tândălici. Bună ziua, bunicule! N-ai obosit secerând pe asemenea căldură? Bună să ție inima, voinice, bă, am obosit, că sunt bătrân. Dar cine să se cere greu, că nu l-am decât pe nepoțelul ăsta al meu. Mă ajută și el cum poate, cât îl vezi de mic, numai că aceasta-i treabă de voinic, nu de copil. Dacă e așa, atunci dă-mi mie secera și cât te odihnești dumneata, eu am și sfârșit treaba. Bravo! Și voinicul puse mâna voinicește pe seceră și cât ai clipicul că la pământ greul ce mai rămăsese nesecerat. Mulțumesc, voinice, că de mare ajutor mi-ai fost. Uite aici, în ulcior, mai este puțin apă. Ia de bea să te răcorești puțin. Da, mulțumesc, bunicule, da. Dacă mai este puțin apă, păstrează-o pentru dumneata și pentru nepoțel. Nu, bea, voinice, că eu mă duc acolo la izvor și o umple din nou ulciorul. Dacă este un izvor pe aproape, atunci mă duc eu să umplu ulciorul, că sunt mai tânăr. Ia dă-mi. Și voinicul Vorbă Dulce a fost înapoi cu ulciorul plin cât ai bate din palme. Ia ca bunicule. Acum rămâneți cu bine. Mergi sănătos, voinice. Mergi sănătos. Și moșneagul i-a arătat un drum mult mai scurt, așa că voinicul Vorbă Dulce a câștigat tot timpul pe care îl petrecuse ajutându-l, ajungând la curtea împăratului la vreme. Tocmai când Tândălici, rușinat, se gândea să dispară cât mai repede din ochii domniței, și iată că în fața lui e și voinicul cu ochii limpezi și zâmbetul bun și îi spuse: Mare e amărăciunea ta, dar să știi că o vorbă rea spusă din neștiință sau la mânie poate fi uitată când îți pare rău și ceri iertare cu alte vorbe bune, pornite din suflet. La fel și fapta necugetată
poate fi îndreptată de fapte bune ce urmează. Ce frumos! Tândălici ridică ochii către voinicul care vorbea și, ce credeți, era gata să strige de uimire, dar își duse mâna la gură și, stânjenit, se întoarse către domnița Alexandra și spuse cu jumătate de glas: Iartă-mă, domnița Alexandra, am fost lacom și fără minte. Și o rupse la fugă, pierzându-se în mulțimea cuvintelor. Apropie-te, voinice. Înțelepte și frumoase au fost vorbele tale, dar crezi că după toate cele ce a făcut, merita să-i vorbești astfel? Domnița Alexandra, eu știu de la bunicii și străbunicii mei o vorbă veche și adevărată. Pentru omul năcăjit, o vorbă bună face mai mult decât lumina soarelui pentru firul ierbii, decât apa izvorului pentru vietățile pădurii, decât aripile păsării pentru puișorii ei înfricoșați de uli. Ce frumos! Ce cuvinte înțelepte! Ia uitați-vă, Rămurica de alună verdește! Rămurica! Cântă Rămurica! Tu ești voinicul vorbă dulce. Nimeni altul nu putea să facă Rămurica să cânte. Fii binevenit, voinice. Tu ai adus din nou veselia în împărăția cuvintelor. Tu ai adus rușinea pe obrazul lui Tândălici, dar și prima vorbă înțeleaptă pe care a rostit-o vreodată. Tu ai adus cântecul Rămurelei de alun. A ta să fie și domnița și jumătate din împărăția cuvintelor. Toate fiind acum spuse, copii, s-a făcut o nuntă mare și a fost veselie multă și poate că de atunci s-o fi zicând că vorba dulce mult aduce.